Salut! Eu sunt Sebi și ăsta este primul clip pe care îl pun pe bune pe acest canal. Mă chinui de vreo 2 luni și un pic să pun cap la cap câteva filmulețe pe baza unei idei astfel încât să iasă clipul ăsta și asta pentru că am niște emoții teribile atunci când trebuie să vorbesc cu camera. Dar lăsând asta la o parte, în clipul acesta o să vorbesc despre câteva îmbunătățiri pe care m-am gândit să le aduc bicicletei mele. Am de 2 ani un Cannondale Trail 6, un hardtail de buget, pe care până acum am dat așa cum l-am cumpărat, fără să-i fac vreo modificare. Totuși, odată cu experiența pe care am mai acumulat-o pe trasee, am început să simt nevoia unui upgrade. Dar cum o bicicletă nouă care să fie considerată un upgrade nu se încadrează în bugetul meu, am ajuns la concluzia că este mai eficient să upgradez componentele bicicletei curente. Și pentru că în principiu componentele sunt ceea ce au făcut bicicleta să fie de buget, chiar e loc de upgrade-uri destule. Prima chestie care mă frustra constant și pe care am vrut să o upgradez este transmisia. Cea curentă este o transmisie cu 2 ori 9 viteze, entry level. Și ce anume mă frustrează la ea este schimbătorul de foi și foile în sine, care nu se descurcă prea bine cu schimbatul vitezelor și îmi cade constant lanțul, blocându-se între foaia mică și cadru. Pe lângă asta, mai este și zgomotul pe care îl face lanțul atunci când se lovește de cadru, pentru că schimbătorul de pinioane are arcul destul de slab. Așa că în cele câteva imagini ce urmează, vei vedea cum am făcut schimbarea transmisiei de la 2x9 la 1x12 viteze în atelierul meu improvizat. Adică în apartament pe un cearceaf uzat, pentru că atunci când am făcut asta era vremea destul de urât afară. Am început prin a demonta brațul pedalier și schimbătorul de foi. N-am vrut să schimb întreg blocul pedalier pentru că mi s-a părut un cost în plus inutil, așa că am ales o foaie care să se potrivească pe brațul pe care l-am deja, și anume o foaie Sunrace cu 32 de dinți Nero White. Am demontat vechiile foi de pe braț, am montat-o apoi pe cea nouă și am montat înapoi brațul pedalier. Am trecut în partea din spate, unde am demontat roata și schimbătorul de pinioane vechi. Având cablurile libere, am putut demonta de pe ghidon manetele vechi de schimbătoare și monta apoi maneta nouă pentru schimbătorul de spate, și anume o manetă Shimano SLX cu 12 trepte. Am montat apoi în spate 9 schimbători de pinioane, un Shimano Diore. Pentru a putea monta noua casetă de pinioane, am avut nevoie de un butuc nou cu prindere microspline, chestie care mi-a dat cele mai multe bătăi de cap. Și asta pentru că nu am reușit să găsesc la niciun magazin de la noi un butuc compatibil cu cadrul meu pe stoc. Am reușit să fac rost de unul comandându-l de pe un site din Germania. E vorba de un butuc Shimano MT401. Am dus roata la un service pentru înlocuirea butucului vechi cu cel nou, pentru că nu am nici uneltele și nici răbdarea necesare de montării și montării spițelor. Am putut apoi să montez noua casetă, un Shimano SLX cu 12 pinioane, și am montat apoi roata pe cadru și reglat întreg sistemul de transmisie. După câteva ore de muncă, a ieșit asta.
Hai. După ce am terminat de reglat tot sistemul, am și ieșit la o scurtă tură de test ca să văd cum se simte bicicleta cu noua transmisie. Foarte smooth, nou schimbător. Nici nu se simt pietrele. De fapt, se simt, nu simt că îmi zdrângăne lanțul. La orice piatră că mă lovește în cadru. Sunt super mulțumit de modificările pe care le-am făcut. Chiar se simte diferența atât la schimbatul vitezelor cât și la coborâri, unde bicicleta a devenit mult mai silențioasă. Aștept acum să vină un weekend cu vreme ceva mai bună să pot da câteva ture mai intense la Azuga, să văd de ce e în stare. Cam atât pentru acum. Dacă ai ajuns până aici, îți mulțumesc. Mi-am propus să postez constant clipuri, fie din turele pe care o să le mai fac, fie cu eventualele modificări pe care o să le mai fac bicicletei, deci sper să ne auzim data viitoare. Pa, pa!